și noi. Nu o să punem mâna absolut deloc. Bine ați venit, vă rog să țineți microfonul mai aproape. Bine încă o dată. Vrem să știm cine e domnul. Domnul este un ciobănesc belgian. Așa. Un ciobănesc belgian, varianta Malinois. O să vă rugăm să vă întoarceți puțin și să-l întoarceți ca să-l vedem mai bine la cameră. Du-te tu și vezi mai bine, că nu stau bine aici. Te vadă domnul cu camera. Hai, Ionuț, cu mai mult curaj, Ionuț, că nu se întâmplă nimic. Deci, cum am spus... Da, vă rog. Totuși. E în regulă, nu foarte mult. Hai, Ionuț, întoarce-te, nu-i problemă. Oamenii care n-au păr în cap. După cum am spus, e un pic am agitat tocmai din cauza. E ok. Nu a fost niciodată. Nu e nicio problemă, să stăm mai la distanță, că înțelegem. Care e vârsta optimă la care ar trebui oamenii să înceapă să-și dreseze câinele? Vârsta optimă este bine de început teoretic și practic, totodată cu un predresaj și asta se poate începe de la o vârstă de, imediat după perioada de vaccinare, fiind undeva în jurul vârstei de 3-4 luni de zile. Okay. Perioada pe care foarte mulți dintre proprietarii care achiziționează noi câini o omit și este un factor foarte important în tot procesul acesta care se Mă scuzați 2 secunde, dar vreau să menționez colegul nostru Ionuț este alb la față, să chemăm o salvare, un medic, ceva dacă se poate. Două palme. Nu este cazul, nu este cazul. Nu mai avem mobile în emisiune și revine el, un pahar de apă și ok. Ce știe să facă? Mai spuneți-ne o dată care e numele lui? Numele este Tres. Așa, și ce ciobănesc belgian Malinois. Da? Tres. Și ce știe să facă Tres? Uite că reacționează la nume. Știe să facă destule lucruri, numai că, din păcate, aici la noastră în studio este un pic cam alunecos. Și nu o să poată să... Ba, s-ar putea să facem câteva exerciții la lesă. Ok, la lesă, da. O să vă rugăm să vă desfășurați, ca să spun așa. Noi ne retragem ca să nu le emoționăm. Schimbați și voi melodia asta, că aud de lătrat. Nu e în regulă deloc. Uite-mă ce frumos, mețe, mă. Popuși. Am și eu să vă adresez o întrebare. Eu am un husky, de exemplu. Cum sunt la adresat husky? Sunt mai dificile, am înțeles. Stai să vă aduc microfon. Vă rog. Foarte multe persoane spun că de obicei câinii nordici, husky-ul, samoedele, malamutul de Alaska sunt niște câini îndărădnici, încăpățânați. Și care e cei mai maleabile așa? Unul dintre cei mai maleabili este clasicul ciobănesc german, este ciobănescul belgian pe care îl vedeți aici, cu toate că nu prea n-am loc să mă desfășur, că să fac mai multe demonstrații. Labradorul Retriever, Golden Retriever, sunt câini absolut fantastici, prin afară faptul că sunt câini foarte buni pentru familie, sunt niște câini minunați pentru copii și, bineînțeles, totodată pentru cei care vor să aibă un companiu foarte bun. Colegul nostru, Ionuț, este undeva în spate și se uita cumva fix la el. Nu există riscul să plece direct, nu? Deci o să stea acolo dacă ea să spune. Acum este chiar în control și poate să stea liniștit. Ok, am înțeles. Bun, după am văzut o mică demonstrație cu Tres, da? Am înțeles. Tres, da. Așa, am înțeles bine. Performanțele în această activitate specială a domnului Gașpar însă au fost filmate într-un spațiu special destinat antrenamentului canin. Colega noastră, Cristinuța, împreună cu Ionuț, operatorul, au asistat la o lecție, așa că eu vă propun să vedem materialul și revenim în platou. Spuneți-mi, vă rog frumos, câteva cuvinte despre actorul nostru de astăzi. În cazul de față, actorul nostru este un patruped, după cum bine se vede. Numele lui este Tres, este un ciobănesc belgian Malinois. Aici trebuie explicat că există mai multe rase de ciobănești belgieni. Este în vârstă de 3 ani, deci este un câine de pline puteri. Vă rog frumos să ne spuneți care este vârsta optimă la care un proprietar ar trebui să-și dea câinele la dresaj. Ca și noi oamenii, cu cât începi educația și, bineînțeles, dresajul, după aceea la o vârstă mai fragedă, cu atât rezultate se vor vedea pe viitor și în condiții foarte, foarte bune. În timpul crizei, pe perioada aceasta, mai vin oamenii să-și aducă animalele la dresat? Eu zic că da, pentru că oamenii care sunt iubitori
cu adevărat și care vor să-și educe cu adevărat câinele, nu vor face rabat plătind o sumă pentru a putea să fie un bun companion lângă ei. Ce frumos! Mulțumim pentru material Cristinuței și lui Ionuț. Mi-a plăcut foarte tare secvența de la final. De cât timp lucrați împreună cu Trex? Trebuie să precizez că acest câine nu este proprietatea mea personală, este a unui client. L-am de la vârstă foarte, foarte mică, respectiv de la 3 luni. Dar nu există riscul să se atașeze mult mai mult de dumneavoastră decât de propriul stăpân, fiindcă dumneavoastră îl dresați și se... Trebuie precizat faptul că există și acest risc, dar... Și atunci ce faceți? Rămâneți cu toți? Nu, eu rămân cu toți. Am ședințe speciale în care lucrez împreună cu stăpânii și încerc să le arăt, adică le arăt, nu că încerc, chiar le arăt și ce trebuie să execute, tot ceea ce am făcut eu, bineînțeles, aici trebuie menționat un fapt. Sunt destui stăpâni care, să spunem, din pură comoditate, asta nu este vina nimănui, renunță la a învăța ei la rândul lor. Deci, practic, cel mai greu în proces de dresaj nu este lucru cu câine pentru mine, ci lucru cu stăpânul. Ok, înainte să încheiem și să vă mulțumim că a spus altor noi, spuneți-ne, nu doar câinii de rasă pot fi dresați, nu? Absolut, eu nu sunt un, să zicem, fan al numai câinilor de rasă și acești al câinilor comunitari, bineînțeles. De pe stradă, bineînțeles. Chiar am avut și am în continuare și lucrez Da? cu niște câini comunitari care îmi fac o deosebită plăcere să pot lucra cu ei. Ok. Deci câini absolut minunat și cei care vor să-și cumpere un câine doar pentru a avea un câine, nu este cazul să-și achizițeze un câine de rasă, pedigree. Am înțeles, vă mulțumim mult de tot. Și eu vă mulțumesc. Mulțumim Mulțumim și de tot. câinelui care a fost Domnului puțin cam Mulțumim, agitat. Teres. Vă mulțumim frumos. O zi frumoasă și vă mai așteptăm pe la noi. Doamnelor și domnilor, și dacă tot am ajuns aici, mă gândeam că poate vă arde așa de o mică bârfă. Și hai să vedem ce a făcut colegul nostru Marius Niță în toate locurile pe care le-a vizitat. Să urmărim material.